Carmen de la Sălciua și partenerul ei, Marian Corcheș, s-au căsătorit în secret în urmă cu 2 săptămâni, iar acum, artista a dezvăluit de ce nu și-a mai dorit petrecere de nuntă, așa cum stabilise inițial. Iată ce a declarat solista potrivit Fanatic. Vestea că artista de muzică de petrecere se căsătorește a venit chiar în ziua nunții, iar la ceremonia religioasă și civilă au participat doar câțiva prieteni și nașii. Dorința ei de a ține totul secret și a avea o nuntă cât mai discretă a venit în urma pelerinajului făcut pe muntele Athos. Nunta a fost un eveniment intim, foarte intim. În urma pelerinajului din muntele Athos, mi-am dat seama că, până la urmă, taina căsătoriei este o taină și nu trebuie neapărat să o împarți cu cineva, cel puțin, nu slujba religioasă, a declarat Carmen de la Sălciua pentru o emisiune. După ce a fost cerută în căsătorie în Dubai, artista și-a imaginat că va avea o nuntă așa cum se obișnuiește, cu petrecere de nuntă, invitați mulți, însă, ulterior, s-a răzgândit. Noi, inițial, ne doream să fie toate deodată, să fie și o petrecere, dar m-am răzgândit după ce am venit de la pelerinajul de pe muntele Athos. Mi-am dat seama că, de fapt, nu are rost să mai stau în păcat și să mai am treaba asta pentru că oricum ne o doream amândoi și de ce să mai așteptăm. Tot în cadrul interviului, Carmen de la Sălciua a dezvăluit că și-ar dori să devină mamă și ar organiza mai degrabă o petrecere de botez, decât una de nuntă. Ne dorim amândoi o familie, ne dorim copii, nu poți să plănuiești așa ceva, doar că încercăm. Încercăm să facem copii. Cred că este cea mai mare binecuvântare pe care ți-o poate dărui Dumnezeu și cred că este și momentul. Ba chiar, poate, este și cam târziu pentru că eu deja am 34 de ani. Este momentul să trec și la etapa asta, dacă Dumnezeu vrea. Dacă Dumnezeu ajută și va fi totul bine și vom avea un bebe pe viitor, atunci voi face doar botezul pentru că nu îmi doresc să mai fac încă o dată nuntă și să mă mai îmbrac în rochie de mireasă, relatează ProTV.